Observăm totuși o mică discrepanță aici, că acest footer, acum că nu mai avem datele în tabel, pentru că le-am șters, nu mai apare în josul paginii, deci am greșit ceva la implementarea șablonului. Și anume ce am greșit, ne uităm în users, deci noi avem aici în secțiune, avem și footerul, deci el ar trebui să fie separat în afara acestei secțiuni main, footerul. Deci aici ar trebui să fie footerul, noi îl avem în secțiunea main și atunci îl apropie de content. Deci noi aici ar trebui să-l avem. Deci e foarte simplu, facem iarăși un include, cum ne-am învățat, include partials, deci admin partials și o să zicem footer, pe care o să-l creăm imediat acest fișier. Deci new file, footer.blade.php. Da, și aici din users footerul îl vom tăia pur și simplu, îl vom introduce în parțialul nostru, vom salva, iar în template avem include partials footer, userul are doar main-ul și acum ar trebui să fie totul în regulă. Da, vedem, a apărut jos, deci am făcut această mică corectură ca să fie totul ok și în momentul în care ajungem la control panel, acum ne apare și main page, ce am dat noi o mică indicație ca să știm unde ne aflăm. Și acum am spus că ne apucăm să populăm în mod dinamic cu userii noștri acest tabel. Haideți să vedem din nou ce trebuie să facem. Până acum majoritatea muncii de aici de programare ne-a făcut o briz, deci ne-au făcut controllerul, ne-au făcut rutele, modelul era deja, noi am lucrat doar pe view-uri. Acum trebuie să o luăm să facem noi totul, să zicem ca să afișăm acești useri îi avem în baza de date, deci va trebui să avem o rută care prin controller să acceseze, controllerul să spună modelului să acceseze userii din baza de date, să-i trimită controllerului, iar acesta să-i expună vederii. Da? Deci pentru ca vederea noastră să aibă aici să fie populată cu utilizatori din baza de date. Să începem, prin urmare, vedem că în primul rând controllerul e aici foarte important, lucrează și cu modelul și cu vederea și cu ruta. Așa, deci haideți să facem un controller. Facem un controller, deschidem terminalul și comanda este PHP Artisan, are comună în Laravel, așa se numește, PHP make două puncte controller și acum îi dăm denumirea, să zicem users controller. Îl putem denumi cum vrem noi, dar vrem să fie și într-un dosar special admin, să știm că e al nostru, admin slash user controller. Da? Deci asta e comanda, PHP artisan make controller admin slash user controller și ne va face controllerul nostru, uitați, scrie controller created successfully. Da, l-avem aici, haideți să mai închidem pe aici template-ul static, l-avem în dosarul app, avem controllere, ne-a creat dosarul nostru admin și avem users controller. Și pentru afișarea utilizatorilor, haideți să dăm, să creăm prima funcție, public function, da? Show users, o vom denumi. Deci această funcție ne va afișa utilizatori. Cum vom face asta? Deci în primul rând trebuie să includem, să utilizăm modelul users. Deci ne mai uităm o dată pe schema noastră. Deci modelul lucrează cu baza de date. Noi modelul users deja îl avem. Da? Deci în models aici avem user, dar trebuie să spunem clasei controlului să-l folosească. Deci user, ne ajută editorul de text, deci trebuie app model user să spunem că folosi. Și sintaxa este deosebit de ușor de reținut în Laravel,
și anume, deci punem o variabilă și $users, deci în această variabilă vor fi stocați utilizatorii noștri din baza de date, egal cu user, deci modelul user, all, deci îi vrem pe toți utilizatorii, da? Și în plus vrem să fie și sortați, sort by name. Da? Deci acum avem această variabilă în care avem toți, este o colecție Laravel, puteți să citiți documentația pentru a vedea mai pe larg ce este cu colecțiile Laravel, dar prin practică o să vedeți prin exemplele practice pe care le utilizăm. Odată ce am obținut toți utilizatorii în această variabilă users, întoarcem vederea, return, da? Return view, întoarcem o vedere, da? Care vederea noastră este admin users, da? O întoarcem în are și bineînțeles trebuie să-i trecem acești utilizatori și atunci with, deci vedeți, e foarte simplu de utilizat, users, deci aceasta va fi numele variabilei care va apărea în vedere, deci vederea noastră va avea acces la variabila $users. Putem să o denumim oricum, dar trebuie să știm de ea cum am denumit-o. Și care va avea valoarea, bineînțeles, $users. Deci la ora actuală noi avem acces la acești utilizatori în vederea noastră. Return view, $user. Acum haideți să vedem ruta, ce este cu ruta. Noi avem deja o rută users. Da? Deci avem aici în web. Haideți să o vedem. Deci avem la admin users, return view users. De data aceasta nu mai vrem să întoarcă direct vederea pentru că nu avem acces la date așa. Deci ne-a întors doar pentru verificarea noastră. Și atunci ce vom face? În loc de function nu vom mai întoarce o funcție aici. Da? Deci haideți să așa, admin users. Va trebui să includem și controllerul nostru, deci users controller, ca să nu stăm să scriem tot șirul ăsta de namespace al lui. Deci vom introduce așa users controller, da? Deci va fi users controller class. În aceasta este noua sintaxă în Laravel 8, până acum era puțin diferită. Users controller class, iar între ghilimele vom pune show users, deci funcția din controller. Deci aceasta e clasa controllerului și show users este efectiv funcția noastră. Da, să o dăm cu copy-paste ca să fim sigur că am scris-o bine. Am scris-o bine. Este aplicat middleware-ul OS, deci nu mai autentificat putem ajunge aici și name users, deci totul rămâne la fel, doar că acum în vederea noastră avem acces prin acest controller la variabila users. Haideți să vedem că totul a rămas la fel. Am greșit la sintaxă ceva, probabil aici. Da, am uitat să închid paranteza pentru că este vorba de un array, o matrice PHP, și am uitat să închid paranteza, mi-a dat imediat o eroare. Acum mai bine, bineînțeles, nu afișez nimic. Din ce cauză? Pentru că nu n-am vederea, a rămas la fel. Urmează, acum avem acces la vedere, dar cu datele users. Mergem în users și haideți să vedem. Deci, data table example. Deci aici să vedem. Vom scrie users aici și vom da numele lor, să spunem. Vom folosi sintaxa. Avem acces acum la această variabilă, cum am văzut, users,
și îi dăm count, că este vorba de o colecție, avem acces la toate funcțiile colecțiilor din Laravel și acum trebuie să-mi apară user și câți useri avem în baza de date. Da? Mi-a apărut user și doi useri. Dar noi avem afișați aici, haideți să-i și afișăm. Deci acum va trebui să modificăm puțin tabelul, deci name e bine, în loc de position vom avea email. Haideți să scriu cu literă mare, email, să spunem on site, că avem nume email on site și cam atâta și vom pune un actions în tutorialele următoare, vom îmbunătăți acest, vom extinde acest tabel, dar deocamdată îl lăsăm așa, să-l punem și în footerul tabelului, control V. Da, deci acum uitați cum avem tabelul, ne s-a mai micșorat, deci numai email on site actions. Ceva am greșit că aici văd că s-a întrerupt, ia să vedem, da, se vede aici, name, deci aici ar trebui să fie TH. Da, control S, ia să vedem. Deci acum și acum mai avem doar să punem și datele în tabel. Deci userii noștri. Și haideți să vedem cum se face acest lucru. Deci avem un head al tabelului, un footer al tabelului, trebuie să avem și un body al tabelului. Deci tbody. Așa și începem. Deci avem 4 coloane, da? Deci td ori 4, folosim meta abbreviation și începe. Dollar $user name, da, nu n-am început-o bine, haideți să ștergem, pentru că trebuie pentru fiecare utilizator să facem așa. Deci pentru fiecare utilizator vom avea un rând de tabel, table row, cu 4 coloane, da? Închidem rândul. Da, și acum avem. Și acum, deci pentru fiecare utilizator, deci punem o directivă blade for each. Și noi avem acces la variabila users as user, da? Și închidem for each. And for each. Da? Iar acum, bineînțeles, aici, acum, într-adevăr, punem ce am vrut să punem la început. User name, da, luăm cu copii ca să nu tot scriem, control C, control V, control V, deci aici user name, email și created at, da, și va trebui acum să avem doi utilizatori și aici să spunem action, haideți să punem un buton. Deci button class btn success, da, și vom pune edit deocamdată button. Deci de aici vom fiecare utilizator îl vom putea edita profilul și așa mai departe. Haideți să vedem cum se văd. Da, deci avem cei doi utilizatori ai noștri. Parolele n-avea niciun rost să le afișăm pentru că sunt criptate. O să vedem ce strategie va. Paginația n-are rost să fie că e o singură o pagină, având 10 pe pagină, bineînțeles, nu apare și, bineînțeles, putem să căutăm. Acum că funcția de căutare merge. Dacă îi dau test, vedeți că mi-a apărut doar test. Dacă vezi, dar acum avem datele dinamice, sunt cele din baza noastră de date. Următoarea operație pe care vreau să o facem este aceea de a popula cu date, baza de date, haideți să facem vreo 100 de utilizatori. Cum am văzut în schema noastră, vom face cu ajutorul seederului și factory-urilor, vom popula baza de date cu date test, date false, dar ca să putem lucra, să vedem mai departe cum lucrăm. Deci ne vom folosi de migrații, seeder și factory pentru a introduce date de test în baza de date.